Imaginează-ți că în casa ta totul este bine, totul este renovat, să spunem așa, dar există anumite fisuri. Există anumite colțuri prin care poți să intri gândaci, poți să intri șoareci, poți să intri orice. Acum, de curând, când m-am mutat, mi-am dat seama că, bine, nu am găuri din asta prin casă, dar mi-am dat seama cât de mult contează să nu le ai. Dacă le ai, mai devreme sau mai târziu, ceva o să intre pe acolo. Exact așa mă gândeam chestii și în viață. Eu dacă în viața mea permit anumite chestii și le bag sub preș, spun că mai lasă că e ok așa, e ok așa, dar în realitate nu mă conformez cu cuvântul lui Dumnezeu, nu aplic cuvântul lui Dumnezeu în viața mea, atunci după aia efectele vor veni. După aia vor veni prin găurile alea tot felul de chestii. Oricât de frumos aș face eu în casă, oricât de frumos aș vrea eu să arate totul, dacă sunt acele fisuri, pe acolo au dreptul să intre toate viețuitoarele, toate lucrurile. Și la fel este și în viață. Dacă permitem în viața noastră anumite lucruri inocente la început, anumite crăpături mici, cum ar fi o mândrie, o răutate, o împotrivire față de un om, față de o situație, lucrul ăla este exact gaura aceea în casă prin care poți să intre tot felul de lucruri, prin care poți să intre tot felul de mizerie. Și Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, Biserica ne învață să ne lepădăm de lucrurile astea. Și asta este pocăința adevărată, lepădarea de lucrurile greșite și puterea de a le birui, de a face lucrurile bune. De asta Iisus a murit pentru noi, ca noi să avem putere asupra diavolului din viața noastră, să ne ridicăm deasupra păcatelor, mândriei, oricărui lucru care pare inocent, dar de fapt este foarte rău. Asta ne învață Cuvântul lui Dumnezeu și consider că se merită să fac filmări și clipuri despre asta. Se merită să fac aceste filmări, fiindcă este foarte mult conținut rău pe internet, foarte multe prostii, foarte multe nimicuri sunt vehiculate de colo-colo. Și oamenii merită mai mult, oamenii merită viața veșnică, pentru că pentru viața veșnică am fost creați fiecare dintre noi. Și după ce am descoperit aceste lucruri, nu pot să nu le dau mai departe.